Succesul în zilele noastre este greu de cuantificat dacă este să ne raportăm la noțiunea de succes din perspectiva unui proiect de lungă durată. Dacă se caută succesul doar de dragul succesului, atunci lucrurile sunt așezate sub alte auspicii. Ideal este ca între ceea ce oferă școala și parcursul pe care îl urmează o persoană în cariera ulterioară să existe o strânsă legătură. În general, școala nu ne oferă altceva decât o cultură generală, mai mult sau mai puțin solidă, asta depinde de fiecare dintre noi, dar ceea ce consider că este necesar să rămânem din timpul formării noastre în interiorul școlii, reprezintă în primul rând ambiția, perseverența, generozitatea și atenția îndreptată către ceilalți. A fi un om de succes nu poate fi definit altfel decât în acești termeni. Dacă nu învățăm de la o vârstă cât mai fragedă, e greu ca după aceea să ne situăm altfel decât ca niște ființe rapace, dornice de a obține un succes facil, ceea ce nu cred că este cazul pentru un real om de succes. Proiectul Alecart s-a dorit în primul rând un proiect care să se ridice împotriva a ceea ce oferă sistemul în acest moment. E un proiect născut în primul rând din revoltă, în condițiile în care în spațiul acesta al literaturii și al formării culturale, de cele mai multe ori se cuantifică doar rezultatele obținute la olimpiade și concursuri școlare sau noțiunea de succes este asimilată numărului de diplome pe care un elev reușește și un profesor reușește să le adune pe parcursul anilor. Am încercat și încercăm în continuare prin proiectul cultural Alecart să oferim o alternativă, să realizăm o școală de literatură în primul rând, o școală în care copiii să se apropie printr-un dialog viu, netrucat, de ceea ce înseamnă spiritul real al culturii contemporane, fără orgolii, fără partipriuri, pur și simplu cu mintea și cu inima deschisă către tot ceea ce este nou. Am avut privilegiul de a fi încă de la început susținuți de niște persoane cu nume sonore în spațiul acesta cultural. E suficient să o amintesc pe doamna profesor universitar Elvira Sorohan, pe prodecanul Facultății de Litere Antonio Patraș sau pe Daniel Șandru, politolog și director al ziarului Timpul, oameni care au crezut în această idee, care ne-au susținut și ne susțin în continuare, iar ceea ce reușim în cadrul Alecart este în primul rând să căutăm în fiecare dintre cei din jurul nostru pasiunea pentru literatură. Atâta timp cât revolta este un element constructiv și nu înseamnă doar a cârcoti pe marginea lucrurilor care ne mulțumesc la un moment dat, în mod cert poate să devină motorul unui fenomen sau al unui proiect de succes. Cu atât mai mult cu cât proiectul Alecart are în miezul lui tineri, adolescenți în formare și care prin natura lor sunt revoltați față de ceea ce oferă spațiul acesta tradițional al școlii. Revolta constructivă trebuie să stea așadar la baza oricărei idei culturale. Până la urmă, marile proiecte culturale se nasc din revolta. În ceea ce privește spiritul formator, în mod cert, acesta este rolul coordonatorilor. Nu poți să rămâi ancorat doar în dorința de a face ceva, nu poți doar să te joci cu mințile și cu inimile acestor tineri dacă nu ai în spate ideea de a-i forma, de a le reprezenta o realitate matură asupra existenței, a fenomenului literar în acest caz și cultural, pentru că în afara rolului formator un proiect cultural nu poate exista. Doamna profesor Nicoleta Munteanu face distinția clară între tipul de succes real, cel construit pe o durată de timp mai îndelungată, și cel de tip foarte simplu, loterie aproape, care poate fi țintuit doar pe seama obținerii prestigiului. Pe bună dreptate se face această diferențiere netă, iar în ceea ce privește succesul oferit de școală pentru drumul ce vor parcurge elevii, dumnei vede că mai degrabă accentul trebuie mutat pe transferul de informații și cunoștințe, pe acela al obținerii unor calități trainice, precum generozitatea, ambiția, perseverența. Iar din punctul ei de vedere,
și din al meu, aș putea zice, aceste calități duc de fapt la materializarea reală a succesului. Proiectul Ale Carte este un proiect de cultură conceput și coordonat de doamna și domnul profesor Munteanu și are la bază o alternativă ce le este oferită elevilor ce nu sunt mulțumiți cu sistemul foarte tradițional și clasic al școlii și mai degrabă le este oferit un sentiment de revoltă și îl pot cultiva într-un mod constructiv prin care este astfel apreciată literatura și cultura în modul general și nici de cum nu sunt celebrate valorile, să spunem, conservatoare în care olimpiadele și sistemul foarte competitiv al educației românești este adus la rang principal, să spunem. Ale Carte provoacă mințile și deschide tinerilor adolescenți care își doresc să se angajeze în discuții cât se poate de autentice și de sincere. Este un lucru foarte benefic și mă bucur de faptul că susținerea Ale Cartului se face foarte solid, vine de la persoane cu renume din domeniul filologiei, al politologiei și al jurnalismului. Sunt persoane care sunt dornice să strânească pasiunea pentru literatură în rândul tinerilor și să ajute la propulsarea fenomenului cultural în rândul acestora. De asemenea, doamna Munteanu pune foarte mult accent pe faptul că revolta ce este în sine specifică tinerilor, ce nu sunt mulțumiți și nu simt că sunt caracterizați de sistemul școlii, se află până la urmă la baza oricărui tip de revoluție culturală și aici sunt perfect de acord. Rolul formator este un lucru extrem de important prin faptul că persoanele care sunt pasionate și animate de ideea de a modela schimbarea, de a aduce literatura la un rang foarte aproape de perceperea realității într-un mod absolut, stau la baza și sunt cheia și lăcata acestui proiect cultural.